bine v-am găsit la un nou vlog. Îl avem astăzi aici pe Dan, Paul, participant la campionatele naționale, plus multe alte concursuri care vor urma. O să dăm astăzi antrenamentul lui. Aveți și Instagramurile noastre, vi le las aici. Nu uitați să dați like, share, subscribe, toate nebunile astea le știți. Hashtag nebune pe ele, hashtag nebun pe sport, monstru și dăm! Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause like Astăzi dăm un antrenament de spate alături de Dan aici care se încălzește. Ne încălzim și noi și începem. Îi dăm frumos, îi dăm urât, până nu mai înțelegem ce se întâmplă. Știți deja, hashtag monstru. Avem abordarea înainte de antrenament în felul următor. 2 cupe de pre-workout, luați în gaz de la Dorian Yates, avem o cupă de creatină, avem ce am? O cupă de creatină, proteine. ceva atâta. Intra-workout-ul avem o cupă de aminoacizi, punem niște suc pentru gust, nu facem reclamă. Toate suplimentele le găsiți pe site-ul celor de la Enforce, www.enforce.ro. Vă las aici un link, intrați acolo, băgați cod TB10 pentru 10% reducere și hai să-i dăm. Începem cu primul exercițiu, îndreptări, așa ne-o zis Dan, că trebuie să-i dăm îndreptări ca să creștem, să-i facem mari, așa ca el. Începem cu îndreptări, sau ca el. Începe cu îndreptări. Da. Hai să vedem pe fază. Înainte să ajungeți acolo, trebuie să treceți pe aici. Așa că treceți pe aici și dați tare, ca să puteți ajunge acolo mâine. Încălzim pentru primul nostru exercițiu de astăzi, semi-dreptări. Da. Să ne dai și Instagram, că spune și Instagram-ul tău dacă te-am... Sigur. Faci pe Instagram la cameră? Da, așa, direct, nu se mai editează nimic, e rău, hă? O să țin bun, o să țin, da? Cosmin Petiersu. Cosmin e cel mai simpatic tehnic posibil. Ai pornit? Da. Atât.
200 plus kilograme oricum. O să facem tracțiuni la ergometru, următorul exercițiu. Hai să-i dăm. Ready to resume, 'cause like I'm taking. Don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody. Următorul exercițiu, ramat pentru partea dorsală, tot la fel, 3 serii, da, nu? 3 serii? 3 serii. A. Is the game over?
Instagramurile noastre, a meu și a lui Dan, bicepsul mare, ați văzut, le las aici jos. Sper că v-a plăcut, cum am zis. Toate nebunile astea le știți, hashtag monstru, hashtag nebun pe ele, hashtag nebun pe sport. V-am lăsat, ne vedem la următorul vlog. Biceps! Aia zic.